cetățenii la palmiere. Da. Ca și aici cum a intrat în... Prins ceva? Se vede. Și pun că e mare asta, da măi, ca lumea, furtuna ca lumea. Tu poți acum să-ți verifici să vezi ce rafal atinzi. Te vede și cum 85 când ajungi. Doar să... Aoleu. Nu mă aud de asta. A, să vezi că... Nu mai am net pe telefon. M-a expirat și am uitat să tot uitat. Și... trebuie să merg undeva unde am wireless. Ah. Încercăm aici, să baghez în cafeneaua mea de jos, că al meu nu bate până jos. Nu știu de ce, e nevoie de... Chiar sunt curios. Că pe ANM nu ne putem baza. ARM-ul e căcat. Bă, dar ce ciudă mie cu dorna aia, mamă, zic, mamă, de ce vânt o să fie acolo și acolo. Dar nu poți să-ți găsești o altă amplasare. Da, n-am. Chiar n-am. Trebuie să vorbesc cu patronul de la Bueno, de la o vilă din asta, care e lângă mine, care e chiar pe malul mării. Bine, când bate nord curat, nu e șmecherie, dacă bate estul, cum e acum, exact în botul lui bate. Mai e bun? Este acolo. E. Cămăruță. N-am niciun chef să merg acum și pe camera lor. După aia vezi că poate nu mai ai privilegii de la ei. Poate le zic că nu le mai dau camera înapoi. Să-mi trimită miliția acasă. Că n-am niciun